Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi o să începem o lucrare, să facem o căsuță în pădure. Să dați like și subscribe. Și începem tăierea copacilor. Aici trec mașini îngrozitori și din de-aia Nu să auzim. ne auzim. Ce să le zic, că nu știu. Dă-te la o parte. Cameraman, dă-te la o parte. Am rupt o creangă deja. Este cu spini, nu știu dacă se vede. Ia stai un pic, nu mai mișca ca să le arăt spinii. Uitați spinii. Spinii îl dau.